Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit. Astăzi o să mergem într-un loc frumos. Acum rămâne de văzut. Sincer, am uitat cum se numește locația aia, deși mi-au spus. Avem pe nașii la băiat, sunt în față și ne ținem după ei, că ei știu, normal, ei sunt în zona asta, ei au mai fost. Și acum mergem și noi, suntem curioși să vedem. Am văzut câteva imagini pe internet și am văzut că este frumos acolo. Așa că o să vă arătăm și voi, mergem și vouă. O să mergem într-o locație cu ape termale. Dar bineînțeles că nu o să facem baie, că îți dai seama, cu căldura asta să faci baie în apă caldă, nu e bine. Așa că doar o să mergem așa în vizită, să vizităm puțin așa, să vedem și noi locațiile pe acolo. Cred că o bucată de drum o să mergem pe jos, ca să putem să admirăm și noi peisajele de pe acolo și bineînțeles o să vă arăt și vouă din peisaje. O să vedeți în continuare în acest clip. Momentan mai avem ceva de mers. De câte am înțeles de la ei, că avem cam o oră de mers. Bine, și cred, nu sunt prea mulți kilometri de făcut, dar după cum vedeți cum sunt străzile, sunt foarte multe curbe pe aici. Și nu poți să mergi prea repede cu mașina. Dar cred că vreo 20 de minute mai avem de mers pe drumurile astea. Așa că vă las și pe voi cu imaginile astea, să vedeți pe aici, prin zonă, drumul. Poate prind și câteva peisaje frumoase. Ia ce frumos să vedem față. Panorama. Frumosă zona aici, să-mi bag picioarele. Chiar faină zona și ai multe de vizitat. De-aia e și plin de turiști aici în zona asta. Aici vin foarte mulți turiști în Toscana aici. Toscana, Perugia, zona asta e foarte faină. Bine, noi acum suntem în Toscana. Regiunea Toscana. Ce priveliște frumoasă în față. Zice și voi, nu e frumoasă priveliște? Să vezi tu. Știu, da. Și asta e varianta. Aici avem stop, frumos, dar nu vine nimeni și așa că îi dăm în gură. Dar noi am mai fost în zona asta, am fost când am fost atunci la nuntă, mi-aduc aminte zona asta. Mi-aduc aminte de aia acolo și de asta, care e aici în dreapta. Local. Uite restaurantul unde am fost noi la nuntă, da. La Lucian. Aici am fost la nuntă, da. Știu. În locația asta. Bine, spuneam și la lume, da. Frumoasă locație aici, chiar mi-a plăcut. Fain așa, la iarbă verde, cu piscină, cu alea. Chiar fain. Restaurantul aici. Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. Așa că am ajuns la locația asta frumoasă. Aici era normal bazine, dar aici dă drumul ei când vor. Bazinele astea. Ia. Și aici. Da, aici sunt goale bazinele astea, dar cred că pe undeva pe acolo vine apa. Da, e fain. Fain peisaj. Uite și pe aici zgorgole aqua. Când ei dă drumul aici. Wow. Fain. Ia uitați.
Mamă, câte de... Cum se vede de aici priveliște. Ce panoramă, ăsta panorama aici. Uite castelul ăla. Nu pot să duc drona până acolo, e departe. Sunt mai mult de 2 km până acolo. Da. No. Și acolo Ca aș fi dus-o până acolo. Cât ține? 2 km? Da, până la 2 km poți să duci, după aia pierzi semnal. Acolo normal e râu cu apa termală, cum s-ar zice. Da, vrei să coborâm? Dar bazine umplute nu sunt. Hai să mergem pe aici. Lingua? Gabriel, dai! Mami? Dai, papa! Mamă, cât e de... Cât e de adânc aici, ia uite. Săpat aici, în stâncă. Bineînțeles că am mai făcut oamenii cu ciment. Aici am mai dat ei cu ciment. De fapt nu, e sculptat în piatră, nu e ciment. Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes up. Lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in small, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Restless every time we start locking eyes up. Lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Teardrops on the floor. The pain is over. Feel the darkness take control.
Acum să coborâm jos, să vedem cum e și pe jos. Coborâm scările astea. Da, ei s-au dus jos, eu am rămas în urmă. Dar e de coborâm, nu știu în care direcție au luat. Da, pe aici nici de cum. Pe aici. Aici e poteca. O să iau pe aici. Super fain aici. Da, eu am luat pe scurtătură, eu am luat mai pe lung. Am luat pe scurtătură. Cine a zis vorbe dulci? Parco dei Mulini. Unde e Parco dei Mulini? A, uite și pe aici să coboară. Eu ce fain, izvorăște de acolo apa. Super fain aici. Super fain aici. Eu uite, alții au coborât cu mașinile acolo jos. E un traseu. Cine ești? Nu primesc pe una care zice. Bă, și ce? Prinde la public. Da, mai e și una gravă. E, bă, bine, și aia merge. Guarda un attimo se c'è giù acqua a Ci sta acqua giù. Ma perché non guardi da lì, scusa, verso dicembre? Fain. Așa că trebuie să mergem să vizităm pe aici. Il Parco dei Mulini di Bagno Vignoni. Aha. Mișto. Comisiunea Europeană, programa Rafael. Ia uitați. Uitați ce priveliște aici. Nu știu dacă se vede prea bine că bate soarele ăsta. Dar uitați acolo în vârf cum izvorăște apa. Hai să vedem aici înăuntru. Cred că pot să intru un pic înăuntru aici. Să mă uit. E o peșteră aici. Dar picură apă. Da, e o peșteră aici. Dar bineînțeles că n-ai voie să intri și plus de alta și plouă. Da, e o peșteră aici. E consolidată bine să nu cadă. Dar nu intru că e riscant. Așa. Hai să vedem ce priveliște avem aici. Sper că vă plac imaginile de aici, peisaj. Ia uitați ce frumos e aici. Lumea face baie, dar noi nu suntem pregătiți de baie. Dar e super faină apa. Și e caldă apa. A, nu e caldă, adică e caldă, dar nu e fierbinte. E apa bună să-ți vezi să faci baie. Și nu miroase a sulf. Adică poți să stai, nu e mirosul ăla de sulf. Dar super fain. Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be.
Da, și aici suntem, da. Hanno dei calcoli che non aveva un cazzo da fare, hanno costruito questo. Bravo, questo è tutto. 310 euro di storia. Fai. Așa. C'è dell'acqua non mi fate andare, ma sei Foarte faină, faină. Da. Ma quando l'abbiamo portata alla vasca quella che c'era Și aici e o baltă mică. Uite. Tot de apă termale asta. Aici s-a aruncat bani. Mhm. Că am băgat magnetă, dracu, înainte. Da, da. Uite că sunt bani. Da, TLP 500. 2 cenți. Și acolo mă pare că Aha. Aici trebuie să înnoți ca să-i găsești. Aici dai la pești. Dai și aici la pești. Ia să văd, mă. Mamă, e caldă, da. Caldă? Ca la robinetă, apă caldă. Nu, pe bune. Apă caldă? Da, da, da. Hai să vezi, că e apă caldă. Vezi? Hai să ne tifăm. Ari. E apă termală. Aici. Dar nu miroase a sulf, știi? Nu e de aia sulfuroasă să miroase a sulf. E fain. Ha? Frumos să văzut. Da, frumos.
of smoke. Breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Dai, Gabriel. Ia ce frumos e pe aici. Uite un Saab. Saab 900 Saab. Acum mergem la mașini. Mai plătim o jumătate de oră de parcare. Nu pe aici, dar putem să mergem și pe aici. Ma questo video lo pubblichi su YouTube? Si. Ah, posso apparire pure io? Ciao Alex. Ciao. Vuoi apparire su YouTube? Ormai posso apparire su YouTube. Se vede lui, assolutamente. Dai, Gabriel. Anche se non siete rumeni, seguitelo. Specialmente se siete rumeni. Pure tu sei rumeno. Quelli italiani ti devono seguire, eh? Ah, ce bine că mai adie vântul. Ia uite, acolo e un castel. Sus în vârf acolo. Nu pot să ajung pe la el. Cos'è quel coso lì? În care parte trebuie să o luăm? Păi nu știu. Ma tanto non aggiunto una macchina. Nu? Apparirà, babbo. A, doar mergem să ne plimbăm. Da, e și el su YouTube acum. Și voi sunteți pe YouTube acum. Diventeremo famosi. Daune morale. Ce daune morale tu? De privacy. Trebuie să dai acceptul. A, da, aici. Aici gata. Până aici ați plătit. Ia uite, are aici plantație de aloe vera. Gabriel, dai, papa. Da, mă, tu ai văzut ăla cum desface de aloe vera, cum este din el? Ce? Cum este aloe vera din ăla, dacă... Da. Este ca o gelatină. Dar mi-a plăcea să... Exact. Să-mi iau un divertită de aloe vera. E ca o gelatină. Uite, bă, ce sunt, mă, fructele astea așa? Bobițele astea roșii. Bă. Ah, ce mișto adie vântul. Frumos. Naturale din Toscana. N-ai văzut tu să pun de naturale din Toscana? N-are nimic. Ce mă asta? Lancia? Ce e aia? Da. Hai să ne întoarcem. Și cam asta a fost tot, oameni buni. Asta a fost toată distracția. Ne-am distrat puțin, ne-am învârtit un pic pe acolo. Am văzut peisaje frumoase, nu știu, sper că v-a plăcut și vouă ce ați văzut din imaginile care le-am pus de mai devreme. Și da, dacă v-a plăcut, lăsați și voi un like, dați mai departe și bineînțeles nu uitați să vă abonați la acest canal. Eu vă mulțumesc pentru atenție, să ne vedem cu bine până data viitoare, la revedere, pa, pa!